Mama ei s-a declarat nevinovată, dar investigatorii au găsit mai târziu în scurgerea de la baie bucăți de piele topită și un deget mare de la picior. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Astăzi vorbim despre neglijența asupra unei fetițe de 4 anișori, așa că mare trigger warning. Cazul de astăzi este ceva rău de tot, puteți să dați skip, vă înțeleg perfect și spunând toate lucrurile astea, vă rog să puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Începem cu această femeie care îmi face sângele să fiarbă în vene. Numele ei este Candace Diaz și s-a născut în anul 1993 în Kentucky, America. Bineînțeles, ne ducem în America. Normal că acolo se întâmplă toate aceste cazuri de neglijență. Copilăria ei nu a fost una prea grozavă, trăia într-o atmosferă extraordinar de toxică acasă. Părinții ei se certau tot timpul și aveau o foarte mare durere în cot când venea vorba de Candace. La vârsta de 4 anișori a fost lăsată în grija bunicii, care bunica la rândul ei era o alcoolică și la fel nu avea nicio durere în cot măcar de această fetiță. Iar în una din zile această bunică a adormit pe canapea cu o țigară aprinsă în mână, care mai târziu a căzut pe jos și toată casa a luat foc. În momentul în care această bunică s-a trezit dându-și seama că toată casa a luat foc, a ieșit pe geam, nu s-a uitat în urmă. Pur și simplu a durut-o undeva de Candace-a noastră, care săraca era pur și simplu un bebeluș. A sunat, bineînțeles, la pompieri și cât a așteptat pompierii să îi salveze nepoata, a fumat o țigară. Candace a supraviețuit, dar avea arsuri pe 50% din corp și a avut nevoie de mai multe operații. Și deja suntem cu toții de acord că copilăria acestei fete era una teribilă, dar tot nu scuză ceea ce a făcut pe viitor. Mama și bunica ei au fost arestate pentru neglijență care a dus la acest incendiu și au primit un an de închisoare fiecare, iar tatălui Candace era și el în închisoare pentru o total altă infracțiune. Deci, practic, fata asta a rămas în grija unei mătuși pe care o chema Cynthia și care a adoptat-o ulterior când avea 7 anișori. Cynthia este o femeie ok, este o femeie care a iubit-o pe această fată din tot sufletul, însă Candace a rămas cu traume de la ce s-a întâmplat până la vârsta aia. O să trecem peste câțiva ani buni, pentru că nu știm neapărat ce s-a întâmplat cu Candace în toată perioada asta, știm doar că a fost adoptată de Cynthia și că nu a mai avut nicio treabă cu părinții ei biologici sau cu bunica ei biologică, dar ajungem în anul 2012 când Candace-a noastră are 19 ani. Se mută din Kentucky în Michigan împreună cu Cynthia și se întâlnește cu un bărbat pe nume Kyle Bennett, care era cu 2 ani mai mare decât ea. Și la o lună după ce s-au pus în această relație, Candace rămâne gravidă. 3 iulie 2013 naște o fetiță pe nume Gabby și Kyle s-a mutat în casă cu Candace și Cynthia și toți trei aveau această responsabilitate să o crească pe Gabby. Totul este bine mersi, totul pare roz, dar la 6 luni după ce s-a născut această fetiță mititică, Kyle pleacă de acasă, se mută. Nu mai vrea să fie împreună cu Candace, nu știm ce se întâmplă, dar Gabby a noastră rămâne fără tată. Și n-am putut să înțeleg ce a fost în capul lui Candace, dar ea, practic, a doua zi, după ce Kyle s-a despărțit de ea și a plecat de acasă, s-a pus împreună cu un alt bărbat. Numele lui este Brad Fields și Brad este un psihopat, îmi pare rău, nici măcar nu pot să-l numesc bărbat, ok? Omul ăsta nu se numește bărbat, are 24 de ani, Candace are 20 de ani în punctul ăsta și tot ce știm despre Brad e că a avut antecedente penale legate de deținerea unei arme ilegale și că avea probleme mari cu temperamentul. Era un băiat foarte violent. Nu știu, fraților, poate sună puțin nasol din partea mea. Eu am 24 de ani. Bărbatul, nu e bărbat. Băiatul ăsta în punctul ăsta, 24 de ani la fel. Eu nu pot să îmi imaginez un băiat de aceeași vârstă cu mine care are probleme cu temperamentul la modul ăla să își bată nevasta și copilul. Și da, sunt conștientă că există cazuri, vorbim despre unul acum, dar la 24 de ani abia te lasă maică-ta să ieși afară din casă și tu ești violent. Nu mă înțelegeți greșit. Nu este ok să fii violent la nicio vârstă, dar mi se pare așa dubios. La 24 de ani am probleme cu nervii. Îmi bat soția și copilul. Pușcărie până mori. Faza este că Brad al nostru se lăuda
cu lucrul ăsta. Toată lumea știa că Brad este un om violent. Toate femeile stau departe de el. Nu, Candace, stăm departe de el. Mai ales că avem o fetiță de 6 luni. Dar nu, ea a zis I can change him, I can fix him. Și bineînțeles că s-au pus împreună. Pe lângă faptul că Brad lua medicamente ca să se calmeze, consuma și substanțe ilegale, cireașa de pe tort. Era să uit să menționez. Cei doi porumbei ieșeau seară de seară să bea, să se distreze. Candace era îndrăgostită lulea de acest bărbat și Gabby, fiica ei, era lăsată în grija Cynthiei, adică în grija bunicii. Cumva era bunica vitrigă pentru că Cynthia a adoptat-o pe Candace. Ați înțeles voi, ideea era bunica, ok? Faza este că lui Candace nu îi păsa absolut deloc de Gabby, o lăsau cu bunica ei, fără măcar să o anunțe, ajungeau să o lase în grija ei timp de 4-5 zile fără să se mai întoarcă acasă, pentru că mergeau acasă la Brad. Brad al nostru locuia în această mini căsuță, să spunem așa, era o rulotă, dar o rulotă puțin mai mare. Cynthia a ajuns să fie mama lui Gabby, ok? O spăla, o îmbrăca, o hrănea, pur și simplu făcea tot ceea ce trebuia să facă Candace, dar pe Candace o durea efectiv în fund. După câteva luni după ce acești doi porumbei s-au pus într-o relație, Candace s-a mutat în casă cu Brad și a lăsat-o pe Gabby în grija bunicii. Și era bine dacă rămânea așa, ok? Era foarte bine dacă rămânea așa, dar din momentul în care ea s-a mutat cu Brad, nu mai aveau pe Cynthia, ok? Nu mai avea o fetiță mică tot timpul acolo, așa că el a început să o bată, a început să o manipuleze și pur și simplu a transformat-o în sacul lui de box personal. Din această fată plină de viață, îndrăgostită, care vrea mereu să se distreze, a ajuns să nu mai aibă nicio personalitate, era mereu plecată cu capul în jos și lumea a început să o vadă tot timpul plină de vânătăi din cap până în picioare. O altă regulă pe care Brad a pus-o în această relație era că fata asta nu că nu avea voie să se uite la un bărbat, nu că nu avea voie să salute un alt bărbat, nu avea voie să respire același aer din aceeași încăpere cu un alt bărbat. Dacă ea se afla, nu știu, spre exemplu, la secția de poliție, să spunem așa, da? Și ești într-un loc public și intră un bărbat în aceeași încăpere cu tine, tu te ridici și pleci. Trec 2 ani de zile în care Candace stă în această relație extrem de toxică și extrem de abuzivă, iar Gabby este încă acasă cu Cynthia și are 3 anișori de zile. Are o personalitate, vorbește, mănâncă, totul este bine mersi și Candace venea din când în când să o viziteze și când zic din când în când mă refer poate o dată pe lună. Poate o dată pe lună și o vizita nu pentru că voia să-și vadă fiica, nu pentru că era interesată de bunăstarea ei, pur și simplu se prezenta ca să nu zică lumea că nu are fiică, pentru că ea continua să colecteze alocația lui Gabby și beneficiile de la stat pentru că era o mamă singură. Cred că ăsta este unul și motivele principale pentru care eu sunt atât de frustrată pe acest caz, atât de nervoasă pe acest caz, pentru că Cynthia voia să aibă grijă de această fetiță. Voia din tot sufletul, o iubea pe această fetiță și efectiv Candace nu a vrut să îi lase custodia pentru că voia în continuare să colecteze beneficiile de la stat. Candace în punctul ăsta, după 2 ani de relație, deși avea 0 interes pentru propria fiică, a rămas gravidă pentru a doua oară în viața ei. A aflat că era gravidă deja când avea 2 luni de sarcină și când i-a zis lui Brad, nu vă gândiți că era fericit să devină un tată. Nu, efectiv omul meu a înnebunit, a intrat într-o criză de psihoză și nu pot să înțeleg niciodată legile din America, dar deși, țineți minte, Brad a avut antecedente penale, dar a fost arestat în trecut pentru că deținea o armă ilegală, e bine, acum, în punctul ăsta, suntem în 2016, 17 pe acolo. Am și uitat. Ați înțeles ideea? Brad în punctul ăsta deținea o armă. Și în momentul în care a aflat că Candace a lui este gravidă, a luat această armă și a îndreptat-o direct către burta ei și a zis, eu o să te găuresc. Nu înțeleg de ce, nu înțeleg cum, vrei să zic eu cum a rămas ea gravidă? Nu înțeleg cum, dar eu nu voi fi un tată, eu nu voi fi lângă această fată, nu mă interesează. După ce te găuresc pe tine, o să-mi iau viața. După care ia arma, o pune deoparte, nu o găurește pe Candace, dar o ia de păr și efectiv începe să îi dea cu pumnii în față. Ăsta este momentul în care ea încearcă să scoată telefonul și să sune la autorități, să sune după ajutor. Iar Brad îi ia telefonul, îl aruncă pe jos, calcă peste el, efectiv îl zdrobește și cât încă are arma îndreptată către Candace, în spatele lui, câinele pe care îl aveau în acea rulotă a început să latre. Încerca să o protejeze pe Candace. Așa că ce face Brad? Ia arma pe care o are îndreptată către Candace, se întoarce către câine
și îl împușcă. De ce? De ce? Asta nu înțeleg. Ce ți-a făcut câinele ăla? După ce a împușcat câinele, îndreaptă arma către propriul picior și trage, se găurește singur în picior. De ce n-a făcut asta din prima? Asta nu înțeleg. De ce nu te-ai împușcat singur în picior din prima? Ce ai făcut câinele ăla? În momentul în care Brad s-a împușcat singur în picior, bineînțeles că a căzut lată pe jos pentru că doare foarte tare. Candace s-a ridicat în picioare, a fugit afară, s-a dus la niște vecini, a reușit să sune la poliție și când autoritățile au ajuns acolo, au intrat în această casă și au realizat că oamenii mei locuiesc într-o ghenă de gunoi. Avem jeg, avem mucegai, avem viermi, avem gândaci. La toaletă nici măcar nu mai puteai trage apa de ce era acolo. Avem mormane de farfurii murdare, excremente de câine, excremente de iepure pentru că aveau și un iepure de companie și șobolani. Mi-era milă de câine, sincer. Când am auzit toate lucrurile astea, eu nu înțeleg cum câinele ăla a reușit să stea acolo, eu nu știu cum a reușit să supraviețuiască. Nici măcar nu era lăsat afară să-și facă nevoile și le făcea pe jos în casă. Brad a fost arestat și s-a opus arestului inițial, iar Candace a depus plângere împotriva lui. După ce Brad a fost dus la secția de poliție, în casă se găsesc, bineînțeles, substanțe și arme ilegale. Da, Brad este căutat, mai ales că el avea și antecedente penale, cumva era clar că avea să înfunde pușcăria, iar Candace este luată la întrebări și le spune autorităților că Brad suferă de schizofrenie. Nu am reușit să găsesc în niciun loc că acest lucru este confirmat, ok? El zicea că are schizofrenie, nu s-a confirmat nicăieri că avea schizofrenie. Era o scuză. Era efectiv o scuză. Da, eu mă comport așa pentru că sufer psihic. Nu mă înțelegeți greșit. Dacă omul ăsta chiar suferea psihic și avea această boală, ok, are nevoie de ajutor, are nevoie de tratament. El folosea această boală pe care nu o avea ca scuză. Candace a fost trimisă acasă după ce a fost luată la întrebări și a depus plângere împotriva acestui bărbat, iar la câteva ore după și el este în libertate provizorie. Iar Brad se întoarce să locuiască acasă. Candace unde se duce, bineînțeles, înapoi acasă la Brad și 3 zile mai târziu ea se întoarce la secția de poliție să își retragă plângerea, asta cât Brad era afară în parcare în mașină și o aștepta. Și a retras plângerea și a și declarat că tot ce era ilegal în acea casă îi aparținea ei. Și pentru că a fost prima infracțiune comisă de această femeie, a primit doar 2 ani de probațiune. Dacă Brad avea să ia responsabilitatea tuturor acestor lucruri, avea să meargă la pușcărie, dar pentru că Candace i-a luat apărarea și a luat toată vina asupra ei, 2 ani de probațiune. Plecați acasă. Totul este bine, mersi. Decembrie 2016, da, 2016 era. Candace naște o a doua fetiță pe nume Zoe. Țin să vă reamintesc, încă avem șobolani în casă. Mai trec 9 luni de zile. O mai ține minte pe Gabi, da. Fiica lui Candace are 4 anișori în punctul ăsta. Nici măcar nu mai știe cum arată mama ei. Ea crede că Cynthia este de fapt mama ei. Iar la vârsta aceea trebuie deja cumva înrolată la grădiniță. De fapt, nici măcar nu e grădiniță, este școala de dinainte de grădiniță. Așa funcționează în America. Și cum Cynthia nu era tutorele legal, Candace era cea responsabilă să o înroleze. Și ea putea să o înroleze la această școală doar dacă locuia în aceeași casă cu fiica ei. Așa că a fost obligată cumva de serviciile sociale să o ia pe Gabi să locuiască împreună cu ea, cu Brad și cu Zoe. Septembrie 2017, Gabi, după ce a locuit 4 ani de zile cu Cynthia, această femeie care a iubit-o din suflet, a fost obligată să se mute în acea casă. Mucegăită, șobolani, viermi, vă dați seama. Cynthia este devastată atât de tare încât a ajuns în depresie și pur și simplu din punct de vedere legal nu avea absolut nicio putere. Și acum poate vă gândiți, ok, de ce nu și-a dat fiica în judecată, de ce nu a încercat să ia custodia lui Gabi? E bine, Cynthia nu știa de condițiile în care trăiau oamenii în acea casă. Pur și simplu s-a gândit că vrea să-i facă un benefice ei, ok, vrea să aibă grijă de Gabi cea mică și cumva nu vrea să o dea în judecată, nu vrea să ia neapărat custodia pentru că nu s-a gândit în nicio secundă că Candace a noastră avea să îi facă rău lui Gabi. Din prima zi în care Gabi s-a mutat în acea casă a fost neglijată și faza este că da, mai este o fetiță în acea casă, este sora vitregă a lui Gabi, ok, dar diferența dintre ea și Zoe este că ea nu este fiica biologică a lui Brad. E copilul nedorit, să spunem așa, și pe care îl ținem doar pentru alocație și beneficii. Și asta mă sfășe rău de tot. 4 ani de
zile ea pur și simplu a avut de toate. A avut jucării, a avut mâncare, a avut îmbrăcăminte, a avut o mamă care o iubește și pur și simplu deodată viața ei se schimbă la 180 de grade și e forțată să trăiască în rulota lui Brad în aceste condiții. Din prima zi ea venea pedepsită și o să continui să zic cuvântul ăsta, dar știm cu toții că nu este vorba de pedeapsă, este vorba de tortură, ok? Și fără niciun motiv ea a fost pedepsită în continuu, pur și simplu de plăcere. Și nu vă gândiți că era Brad cel care era violent tot timpul, ok? Da, era vina lui Brad, dar Candace era la fel de implicată în aceste pedepse. Bineînțeles, clasica mișcare de a nu îi da mâncare. Singura mâncare pe care le-o dădea erau resturi sau gunoaie. Nu avea voie să se spele decât cu apă foarte rece sau chiar să îi facă baie în cada plină de apă cu gheață. Bineînțeles că era constant acoperită de vânătăi din cap până în picioare și de foarte multe ori Candace pleca de acasă. Nu am reușit să găsesc neapărat unde pleca această femeie, dar o să presupunem cu toții că avea un job. Dar practic Candace pleca de acasă și le lăsa pe Zoe și pe Gabby în grija lui Brad. Și s-au găsit foarte multe mesaje între cei doi. Brad îi scria lui Candace: vezi că Gabby este foarte, foarte neascultătoare, iar Candace îi scria înapoi: ia și bate-o și după bate-o și a doua oară din partea mea. După vreo 2-3 săptămâni, Gabby deja începe să arate semne de traume după toate aceste pedepse și mai exact să își facă nevoile pe ea, să și le facă noaptea în pat și automat fata își făcea nevoile în pat, o pedepsim. Cu cât o pedepsim mai mult, cu atât ea ajunge să își facă nevoile în pat mai mult, pentru că aceste traume ajung să fie din ce în ce mai intense și era un ciclu continuu, să spunem așa, nu se termina niciodată. Fata asta avea doar 4 anișori. Viața ei s-a schimbat complet și de la această mamă iubitoare a ajuns la cuvinte de genul: ești un nimic, nu te iubește nimeni, ești o zdreanță și vrem să mori. Gabby a ajuns cu foarte multe zgârieturi pe corp din partea lui Brad. O zgâria cu unghiile, o lua de gât și îi dădea pumni în gură, pumni în maxilar și a și ajuns să o găurească pe corp cu o furculiță. Bineînțeles că nu era schimbată de haine dacă își făcea nevoile pe ea ca să se învețe minte și a ajuns să aibă păduchi și să fie mereu murdară și au și încercat să-i dea medicamente ca să, nu știu, să rezolve această problemă, care de fapt erau niște antibiotice neprescrise pentru ea. Vreți să știți cum rezolvăm această problemă? Nu o mai torturați! Da, așa rezolvați această problemă. Mai trec câteva săptămâni și o să vă citesc din mesajele pe care și le scriau cei doi psihopați. Brad i-a scris lui Candace în felul următor: iar a făcut pe ea, a făcut-o anume, face așa doar să ne enerveze. Iar Candace îi scria înapoi: bate-o de 2 ori și pentru mine, ia și spalo, dar să o speli cu apă cu gheață și nu îi da mâncare astăzi. Brad i-a răspuns: într-o zi o să o nec pe Gabby în urina mea înainte să o fac să mănânce fecalele. Eu v-am spus-o mai formal și mai drăguț. Vă dați seama că oamenii mei vorbeau numai cu înjurături foarte agramați. Câte cazuri de neglijență am acoperit pe acest canal. De fiecare dată mă gândesc: da, mai rău dată nu se poate. Și după ajung la un caz de genul: mai rău de atât se poate. Vreau să fac o mică paranteză, să luăm o mică pauză de la acest caz și să vă zic că toată această situație putea fi evitată. Toată această situație care urmează să se întâmple, știm cu toții unde ajungem, ok? Putea fi evitată în primul rând. Autoritățile, când l-au arestat pe Brad, au văzut în ce stare se afla această casă, această ghenă de gunoi și au scris-o în raportul de la poliție. Oamenii erau conștienți și după serviciile sociale au fost conștiente că Gabby se muta în casă cu Candace și cu Brad. Acea casă care era o ghenă de gunoi în momentul în care a fost Brad arestat, da, pentru posesie, pentru whatever, știți voi toată treaba asta. Și Gabby în același timp mergea la grădiniță. Avem educatori care au văzut ce se întâmplă cu această fată. Venea murdară, venea mirosind a excremente la școală, venea cu păduchi la școală. Toți oamenii ăștia, da, serviciile sociale, autoritățile, educatorii de la școală, toți știau de ceea ce se întâmplă și nimeni n-a ridicat niciun deget.
Și din nou, Cynthia nu putea să facă absolut nimic, pe lângă faptul că nu știa de ce se întâmplă cu Gabby, pentru că nu avea voie să o vadă, da? Candace nu o lăsa pe propria ei mamă să își vadă nepoata pe care a crescut tot timp de 4 ani de zile, așa că a intrat și în depresie și a renunțat să mai încerce să o vadă pe Gabby. Un alt lucru care m-a sfășiat foarte tare era că ea era ținută în această cămăruță, izolată, fără mâncare, în jec total, iar Zoe, sora ei de aproape un anișor, era tratată ca o prințesă. Avea jucării, primea foarte, foarte multă iubire. Din nou, trăia în exact același jec, dar nu era abuzată, nu era neglijată și nu era pedepsită absolut deloc. Primea foarte multe complimente, foarte multă iubire din partea părinților ei, iar Gabby era în exact aceeași casă și se uita la sora ei și se gândea în continuu: oare eu de ce nu pot trăi așa? Oare eu de ce vin pedepsită zilnic? Ce am făcut să merit una ca asta? O fetiță de 4 anișori care abia învață să vorbească. Ajungem în decembrie 2017, deja au trecut 3 luni de zile de când săraca fată e pedepsită zilnic și de când s-a mutat în casă cu acești 2 monștri și este ținută în izolare completă. Aveau această cameră de supraveghere foarte mică pe care o puneau în colțul camerei și încuiau ușa și practic ei se uitau pe această cameră de supraveghere ca să o poată monitoriza 24/7 și așa să nu-i ofere prea multe interacțiuni umane, pentru că nu merită să interacționeze cu alți oameni. Și am găsit foarte multe videoclipuri de la această cameră de supraveghere. Sunt sigură că nu o să pot să vă pun prea multe videoclipuri aici. O să încerc, nu promit nimic, dar dacă vreți vă las linkul în descriere cu tot procesul, cu foarte multe videoclipuri dacă chiar vreți să vedeți. Dar pe această cameră se vedea clar că ea avea o saltea, dar era rezemată de perete. Nu avea voie să doarmă pe ea pentru că își făcea nevoile pe ea. Ok, trebuia să doarmă pe podeaua rece. Pe lângă lucrul ăsta, nu o lăsau să doarmă nici îmbrăcată pentru că își făcea nevoile pe ea și murdărea acele haine. Așa că era pusă să se îmbrace cu un sac de gunoi. Nu avea o jucărie, nu avea un televizor, nu avea nici măcar un bec. Era în colț cu o pungă de gunoi pe post de haine, fără o saltea, lăsată în izolare completă, ore bune la rând și ajungea să fie lăsată până și 2-3 zile la rând în felul ăsta, fără mâncare, fără apă, fără absolut nimic. Ajungem la sfârșitul lunii decembrie, mai exact pe 31 decembrie 2017. Este ajunul anului nou. Brad și Candace sunt acasă și sunt iar supărați pe fetița asta de 4 anișori. N-au niciun motiv, ok? N-au niciun motiv, caută divertisment. Vor să termine anul în forță, să spunem așa, și știți cum până acum Gabby era forțată să facă baie cu apă cu gheață? Ei bine, asta necesită gheață, așa că hai să nu ne mai obosim, da, să scoatem toată gheața din congelator. Haideți să facem exact invers și să dăm drumul la apa din cadă, la cea mai fierbinte opțiune. Sigur este la fel de dureros, ok? Sigur este la fel de dureros. Și o să vă zic un fun fact despre mine, în caz că vreți să știți așa ceva. Eu am o cicatrice pe spate din cauza că acum vreo 8 ani de zile am dat apa de la duș la cea mai fierbinte opțiune înainte să intru în duș. În momentul în care am intrat cu spatele și mi-am opărit o bucățică de piele care ulterior a căzut cumva jos, dar era vina mea complet, ok? Dar eu doar vă zic ce se poate întâmpla dacă dai apa la maxim în cadă și gândiți-vă că asta s-a întâmplat acum 8 ani de zile, eu aveam vreo 17-18 ani. Aici este vorba despre o fetiță de 4 anișori. În momentul în care Gabby a fost aruncată în cada plină cu apă fierbinte, a început să țipe de durere și să se opărească grav pe tot corpul. Țin să vă reamintesc că exact același lucru s-a întâmplat cu Candace când avea 4 ani. A avut arsuri grave pe 50% din suprafața corpului și a avut nevoie de operații. Faptul că ea face exact același lucru cu fiica ei este foarte, foarte concerning. Gabby a fost ținută în acea cadă până pielea ei a început să se strângă și să se înroșească foarte, foarte tare. Și după a fost scoasă și aruncată din nou în pielea goală în această cameră să stea singură și să își petreacă anul
nou. Dimineața Gabby s-a trezit plângând de durere pentru că era din cap până în picioare, de bășici, de arsuri, de bucăți de piele care erau strânse pe mâini și pe picioare, așa că Candace a vrut să o ajute și a zis că trebuie să-i mai facă o baie la fel, doar că apa trebuie să fie puțin mai fierbinte. Așa că s-a dus să pună apă la clocotit. S-a dus să pună și să îi îndepărteze bășicile de pe corp, nu să le curețe, să le îndepărteze fizic, să le ia și să le dea jos. Cada a fost umplută cu apă clocotită, iar Gabby este luată pe sus și aruncată în această cadă. Încearcă să se împingă cu mâinile, încearcă să iasă din ea pentru că urlă de durere, simte cum carnea ei fierbe, simte cum pielea de pe corpul ei începe să cadă jos. Așa că Candace îi pune mâna pe cap și o forțează să stea înăuntrul căzii și cu unghiile a început să o scarpine pe tot corpul, peste răni, peste bășici, ca să poată să le îndepărteze. Scărpina și scărpina și le dă deoparte și ok, la început ne-am chinuit puțin, dar după nu ne mai chinuim, Candace, nu, pentru că pielea lui Gabby a început literalmente să se topească, să se dezlipească de pe carne. Încă freacă pielea ei, o freacă din cap până în picioare. Gabby urlă, Brad este în spate, care este enervat, ok? Fata asta țipă în continuare. De ce țipă? Bineînțeles că este în dureri îngrozitoare. Brad începe să țipe la ea și să-i spună să tacă naibii din gură, pentru că îi face un bine, ok? Candace îi face un bine. O spală, o curăță de aceste bășici. Nu îi dă pielea jos de tot de pe carne, doar o curăță, pentru că ține la ea. Așa că ce face Candace? Îi pune mâna la gură, îi pune mâna peste gură și peste nas. Deci acum nu numai că fata asta nu mai poate, ok, nu mai poate pentru că este în acea cadă cu apă clocotită, nici măcar nu mai poate respira ca lumea. Și este fiartă de vie, pur și simplu au început să îi cadă bucăți de păr jos din cap. Candace deja avea cumva mâna în părul ei pentru că încerca să o țină în cadă, să nu iasă de acolo și pur și simplu a început să tragă așa smocuri de păr din capul ei. Care a fost momentul în care Candace a realizat că trebuie să o scoată pe această fată din cadă, în momentul în care degetul mare de la piciorul lui Gabby efectiv a căzut. S-a detașat de corp și Gabby a și leșinat, bineînțeles. Mama ei se panichează, o scoate din această cadă, o trântește pe jos, realizează că fata ei s-ar putea să moară, ok, da, ne dăm seama că ceva nu este în regulă. La câteva secunde după ce Gabby face contact cu podeaua, se trezește, vomită peste tot și rămâne din nou inconștientă. Candace este extraordinar de panicată pentru că, ok, ce am făcut până acum, bineînțeles că nu este ok, este inconștient, dar am făcut-o pentru divertismentul nostru, dar acum este o posibilitate ca fiica ei de 4 anișori să fi murit. Efectiv, să moară, să își dea duhul. Ce facem? Chemăm ambulanța? Nu, în niciun caz. O chemăm pe Cynthia. Cynthia, care n-a mai văzut-o pe Gabby de 3 luni, motiv pentru care era și în depresie, ok? Mamă, să știi că am nevoie de ajutor, s-a întâmplat ceva, poți să vii puțin pe aici? Bineînțeles că Cynthia ajunge și în momentul în care intră în această casă care mirosea extraordinar de urât, o vede pe Gabby pe jos, este inconștientă, n-are bucăți de piele pe corp, părul din cap nu mai este în punctul ăsta, avem un deget lipsă de la picior și peste corpul acestei fetițe este Brad, care se preface că îi oferă primul ajutor. Bineînțeles că femeia mea i-a convins să cheme o ambulanță. Gabby este dusă de urgență la spital. A fost băgată în sala de operație și nu la mult timp după ce a fost băgată în această sală de operație a fost declarată moartă. A intrat în șoc septic, care mai exact este atunci când corpul cedează din cauza unei infecții și bineînțeles că lipsa de oxigen și malnutriția a ajutat ca starea ei să se deterioreze. Timp de 4 ani de zile, Gabby a trăit o viață minunată alături de bunica ei și în 3 luni de zile a ajuns moartă la spital. Candace și Brad sunt arestați. Și explicația lor a fost că Gabby și-a umplut cada singură cu apă. Apa nu era fierbinte, era călduță, ok? Era perfectă pentru această fetiță de 4 anișori și ea făcea mereu lucrul ăsta, ok? Era o fetiță foarte, foarte independentă, foarte, foarte inteligentă și că ea era în cadă, Candace s-a dus să facă niște clătite pentru toată familia, să aibă o masă în familie fericită, știți voi. După ce a terminat să facă aceste clătite, s-a dus înapoi în baie, o găsește pe Gabby sub apă, ok? Aparent s-a înnecat, a alunecat
alunecat în acea cadă și apa era foarte, foarte fierbinte. De ce era apa fierbinte nu știm. S-a transformat, magie. S-a transformat apa din călduță, a transformat-o în apă clocotită. Și Brad? Păi Brad al nostru nici măcar nu era prin preajmă. El era în cealaltă cameră, era în cameră, în dormitor, stătea în pat, dormea. El nu știa de ce s-a întâmplat. El pur și simplu s-a trezit acolo și Gabby nu mai respira. Și lăsând această poveste deoparte, pe lângă faptul că nu are sens, investigatorii au găsit bucăți de piele și degetul mare, care era lipsă la momentul în care a fost această fetiță adusă la spital, au fost găsite în scurgerea din cadă. La autopsie s-a și descoperit că nu era pic de apă în plămânii fetiței, ceea ce înseamnă că nu a alunecat în cadă și după s-a înnecat, s-a declarat după că ea a intrat în șoc septic și problema este că până investigatorii au aflat aceste detalii, Candace și Brad au fost eliberați după audieri până duc investigația până la capăt. Ok, nu este nicio problemă. Ok, oamenii ăștia ar trebui să fie căutați pentru ucidere de gradul 1. Mergem să-i arestăm, nu? Da. Unde e Candace cu Brad? Foarte, foarte bună întrebare. Acasă la ei? Nu. Acasă la ei au găsit-o pe fiica lor de 1 an. Singurică, lăsată în grija nimănui, iar cei doi psihopați, cei doi monștri, au fugit. Efectiv, au zis, da, fugim, nu știu unde vedem noi, dar o țară întreagă i-au căutat, o planetă întreagă în punctul ăsta i-au căutat și după 8 zile au fost trași pe dreapta de poliție și arestați și căutați pentru ucidere de gradul 1 și abuz. În 2018 a început procesul și Candace și-a dat seama că nu are rost să se declare nevinovată și a luat acest acord de pledoarie, iar Brad, în schimb, n-a vrut. A zis, băi, eu sunt complet nevinovat, a vrut acest proces întreg, i s-a dat acest proces întreg și într-un final a fost găsit vinovat. Candace, pentru că a luat acel acord de pledoarie și a pledat vinovată, a primit între 30 și 60 de ani în închisoare, iar Brad al nostru a primit închisoare pe viață. Cazul ăsta este din 2017. Din 2017. Nu mi cred. Și asta e toată faza, că de obicei când avem cazuri cu neglijență, cu tot felul de chestii de genul, ok, când implică astfel de persoane mititele, de fiecare dată nu pot decât să mă gândesc la cum toată această situație putea fi evitată dacă oamenii care au autoritate, oamenii care sunt responsabili, ok, de protecția copiilor în statul lor, nu își fac treaba. Oamenii mei nu își fac treaba, au o mare durere în fund. Sunt conștientă că este vorba despre o foarte mare corporație. Sunt foarte multe rapoarte de completat, dar în același timp, de ce vrei să te angajezi la protecția copilului? De ce vrei să te angajezi ca polițist dacă nu ca să aperi oamenii pe care ar trebui să-i aperi? Cred că chestia care m-a șocat cel mai tare pe mine la acest caz, ok, toate pedepsele, cum a murit această fetiță și tot felul, dar faptul că ea 4 ani de zile a știut ce înseamnă iubirea, a știut ce înseamnă o jucărie, un zâmbet pe față, un ieșit în parc și după deodată s-a întors totul la 180 de grade și ea era ținută în izolare, fără mâncare, fără apă, torturată, cred că chestia asta mă șochează cel mai tare, mă frustrează cel mai tare, pentru că am avut foarte multe cazuri în care acești mititei de obicei trăiesc toată viața lor așa. Și cumva mi se pare mai grav să trăiești bine și după să ți se taie tot decât să ți se taie tot din prima. Niciuna din aceste opțiuni nu este ok, obviously, dar cred că ați înțeles la ce mă refer cumva. E ca și cum totul este bine, mersi și deodată, nu știu, vezi negru în fața ochilor în 3 luni de zile te-ai dus după ce ai fost torturat zilnic, decât să fii torturat zilnic. Ok, acum că am zis out loud sună mai nașpa, dar ați înțeles voi ideea, ok, ați înțeles voi ideea. Atât a fost acest caz, sunt tare curioasă dacă ați auzit de el. Încă sunt șocată de faptul că este 2017 acest caz. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Gabby Barrett, iar până trauma viitoare, stay safe. Și am și o coadă de măț aici. Vino aici, că m-ai disperat! Ai noroc că ai intrat acum când am terminat cazul. Zile și tu la oameni ceva, ia. Un cal ești, mă. Un cal ești. 7,5 kg. V-am zis câte kg are Luță? 7,5 kg.